teoria criticii rasiale este studiată și este interpretată foarte, foarte greșit. Într-adevăr, există o istorie a rasismului în America. Sclavia, însă, să interzici Gone with the Wind, să interzici pe Shakespeare, să spui că Lincoln, pentru că el a avut sclavi, să fie scos din cărțile de istorie, este o exagerare absolut idiotă, dementă a acestei critical race theory.